Ăsta e sconsul. Și da, are un miros groaznic. Dar nu mai groaznic decât skill-urile lui de gamer. De când era puști, sconsul ăsta a fost înnebunit după jocuri video. Și a visat tot timpul să ajungă cel mai bun jucător din lume. Zile și nopți în fața ecranelor și degeaba. Tot noob a rămas. Și toate încercările astea nereușite ale lui de a câștiga îl fac și foarte nervos, dar și să transpire foarte tare și să miroasă nasol de tot. Ceea ce i-a dat niște idei la fel de nasoale. Ai, dacă n-ai pe cineva să te învețe cum se face. Uite, așa a început sconsul să câștige și el în sfârșit. Dacă și asta poate fi numită victorie. Așa că dacă ești gamer, ai grijă cu cine joci, că sconsului nu-i mai e frică de nimeni și de nimic. Cu excepția unui singur lucru pe lumea asta.